pacient să pună în aplicare doar rezultate din această teză de doctorat, la care am lucrat timp de 9 ani de zile, și să le aștern, așa cum sunt ele scrise ca proiecte de lege aici, în ordonanțe de guvern pe care se le semneze primul ministru. Așadar, 10 zile mai sunt necesare să îndeplinesc această demnitate de ministru de justiție și în astea 10 zile am făcut toate reformele care le așteaptă poporul român de la cei care sunt în măsură să le facă. Viziunea pe care am exprimat-o în teza proprie de doctorat a fost autorizată de către Ministerul Educației Naționale și Cercetării Științifice din anul 2014 de România, în forum de 14 cercetători științifici din Comisia Juridică, precum și în plenul Consiliului Național, din cadrul Ministerului Educației Naționale și Cercetării Științifice, constituit din 52 de cercetători științifici. Dacă aș fi de mâine Ministrul Justiției, nu este necesar doar un consilier care să lucreze în elaborarea de acte normative, nu este necesar întregul aparat care lucrează în prezent, acesta își va continua activitatea așa cum a avut-o și până acum, și pun în aplicare, în secunda 1, instituția răspundere administrative a magistratului. Simplu! Fără consultări, fără a mai fi necesare opinii de la anumiți politicieni, deoarece ei mă vor sau ei vor de la Ministrul de Justiție, ca el să pună în aplicare ceea ce deja cunoaște, nu să îi întrebe pe ei cum vor ei. Ne punem întrebarea următoare. Cine să îi judece pe procurori și pe judecători atunci când ei greșesc? Tot procurori, între ei, toți judecătorii ei, între ei, tot așa și cu procurorii și judecătorii. Dacă pe una lor ajung oameni la închisoare pe nedrept, este suficient tu nu să fie la închisoare pe nedrept, nu mai mult. Dar dacă ajung mai mulți, noi să nu spunem nimic despre ei. Am proiectat un nou concept de răspundere administrativă pe care disciplinare. Aceasta presupune următorul proiect. Externalizarea inspecției judiciare de sub tutela Consiliului Superior al Magistraturii, unde funcționează în prezent, prin transferul acestei instituții în cadrul unui institut de cercetări judiciare, adică într-un mediu academic. Nu mai avem atunci motive să nu avem încredere în justiția din România, pentru că justiția reprezintă fundamentul de stabilitate al unei societăți. Că trebuie schimbată politica. În loc să ții cât mai mult pe omul penitenciar, trebuie să lucreze, judecătorul ca să scoate cât mai repede. Înțelegeți? Pentru că dacă l-ai scos cât mai repede, statul a câștigat, pentru că nu mai cheltuie banii care trebuie să fie alocați pentru fiecare parte. Vasile Botomei este din Bacău. Câte ceva despre biografia dumnealui, este locotenent de aviație în rezervă, absolvent al Școlii de Aviație Aurel Glaicu din Buzău în anul 1989, este subinginer de aviație, este licențiat în științe juridice la Universitatea Lucian Blaga din Sibiu în anul 2000, este doctor în științe juridice, Universitatea de Stat din Republica Moldova în 2013, este doctor în filozofie juridică, Universitatea de Stat din Republica Moldova cu recunoaștere internațională, doctor în drept, Ministerul Educației Naționale și Cercetării Științifice din România în 2014, este mediator autorizat în 2010, autor al unei teze de doctorat în drept susținută în public în 2013 cu tema Răspunderea administrativă, aspecte practico-științifice în plan comparat, Republica Moldova, România și alte țări ale lumii. Publicații diverse au preluat lucrările sale științifice, reviste de specialitate juridică în străinătate și în România. Are 4 cărți în domeniul juridic cu obiectele următoare: reforma juridică în magistratură, reforma în administrația publică locală, reforma în organizarea profesiei de avocat și răspunderea statului pentru garantarea dreptului de apărare a cetățeanului.